seara tuturor! Numele meu este Marcel Ionescu și aș vrea să cer o întrebare. Câți dintre cei prezenți aici în sală au visat sau s-au gândit vreodată să zboare? Ei bine, studiile arată că acest simbol al visului este practic cel mai visat lucru decât întreaga omenire. V-ați gândit vreodată ce se află în spatele acestor vise? Este chemarea noastră spre infinit. Chemare care se manifestă prin tot ce avem, talentele, dorințele și modalitățile în care vrem să trăim această viață. Păi și dacă e atât de simplu, practic, între noi și infinit e doar un singur pas. Ce ne face totuși să avem așa o viață în care nu simțim că dăm 100% și trăim 100% din ea? Ei bine, singurul lucru care stă între noi și viața noastră de vis este frica. Această frică pe care o cunoaștem cu toții se manifestă în tot felul de forme, în tot felul de exemple, cum spune, fii picioarele de pământ, fii rațional, fii normal. Nu o să spună niciodată, e frică. Aș vrea să vă povestesc o întâmplare din viața personală, în urma căreia am înțeles de ceva despre frică. Acum 2 ani de zile am început cursuri de parașutism împreună cu fratele meu. Am dat niște probe, iar după ce am intrat, am urmat 3 luni de pregătire teoretică să ne pregătească pentru saltul care urma. Era foarte lejer, deja abia așteptam să sar. În prima zi de salturi am ajuns acolo, m-am echipat, cu zâmbete pe buze, am intrat în avion, nerăbdător să sar. Asta până în momentul în care instructorul deschide ușa și eu conștientizez că urmează să mă arunc la peste 1500 de metri dintr-un avion care mergea cu 120 de km la oră și aveam dat cu văzările în spate. În acel moment, practic, a intervenit această frică care până atunci, practic, nu exista și am înlemnit în momentul în care am fost în ușă. Mi-am dat seama că ce urmează să fac nu era să sar, era să mor. Ei bine, așa cum am în străfundul de ființe, am avut o putere în care am tras o gură de aer și m-am aruncat. În momentul în care m-am aruncat, n-am înțeles absolut nimic până mi s-a deschis parașuta. Iar după ce mi s-a deschis parașuta, am înțeles totul. Am înțeles că, de fapt, trăiam cea mai tare experiență din viața mea și eram la un pas să o ratez, doar prin simplu fapt trebuia să trec de cea mai mare frică. Atunci am înțeles că în spatele cele mai mari frici, practic, se află cea mai mare oportunitate din viața noastră. Și am și o veste foarte bună pentru voi. 99% din fricile noastre sunt doar aici. Asta înseamnă că între noi și viața de vis pe care vrem să o avem, se află doar o singură frică. Restul de 99 sunt idei la care noi le dăm importanță. Aș vrea, acum, practic, pe ultimele momente, să vă rog pe toți să închideți ochii și să vă imaginați că sunteți pe patul de moarte și în jurul vostru se află câteva personaje. Aceste personaje sunt talentele voastre, dorințele, modalitățile pe care vreți să experimentați viața. Există 2 scenarii prin care se poate termina totul. În primul scenariu, aceste personaje se uită la voi cu lacrimi în ochi, de tristețe și suferință și vă întreabă pline de regret. De ce n-ați făcut niciodată nimic în așa fel încât să le aduceți la viață? De ce n-ați făcut niciodată curajul să faceți acțiunile care trebuiau făcute pentru că ele se pot atinge lumina zilei? În cel de-al doilea scenariu, aceste personaje se uită la voi cu lacrimi în ochi de fericire și vă mulțumesc. Vă mulțumesc pentru faptul că ați avut curajul să faceți tot ce era necesar pentru ca ele să ajungă la lumina zilei, pentru faptul că v-ați bucurat pe voi și persoanele din jur cu toate talentele și toate chemările pe care le-ați avut și le-ați ascultat. Și pe măsură ce vă gândiți la cel de-al doilea scenariu și la toate visele pe care voi le aveți și cum doriți să experimentați viața, vă imaginați că urmează să vorbească niște aripi. Și aripile astea cresc din ce în ce mai mari și mai mari și mai mari. Iar acum, vă puteți trezi, deschideți ochii, să zburăm împreună către infinit. Numele meu este Marcel Ionescu și vă doresc o viață excelentă. Vă mulțumesc!